În România, Partidul Comunist era foarte slab în perioada interbelică. A fost creat în 1921, puțin după aceea a fost interzis, fiind o organizație eminamente subversivă. De-al minteri, agenții Uniunii Sovietice au încercat diferite provocări pe teritoriul României. În 1944, comuniștii au apărut dintr-o dată pentru că era nevoie de ei. Însă, în acel moment, Partidul Comunist avea câteva sute de membri în toată România. În 23 august 1944, regele Mihai a dat o lovitură de stat prin care l-a înlăturat pe Ion Antonescu, dictatorul pro-german, și a întors armele împotriva Germaniei în alianță cu Franța, Statele Unite, Marea Britanie și, evident, Uniunea Sovietică. Și în contextul ăsta a fost nevoie de reprezentanți comuniști în guvern, și anume Emil Bodnăraș a jucat un rol important în toate aceste discuții, însă trebuie reținut faptul că acea lovitură de stat din 23 august 1944 este opera exclusivă a tânărului rege Mihai. Foarte tânăr atunci. Vă amintesc că era născut în 1921, deci avea mai puțin de 23 de ani. În 6 martie 1945, deci înainte de terminarea războiului, regele Mihai a fost supus unui șantaj extrem de brutal din partea faimosului Vâșinski. Vâșinski fiind celebrul acuzator public din procesele de la Moscova din anii 30. Și Vâșinski a bătut cu pumnul în masă și a impus guvernul Groza din 6 martie 1945, un guvern dominat de comuniști. Regele Mihai a intrat în grevă, nu a mai contrasemnat deciziile guvernului, s-a opus acestor ingerințe sovietice, dar comunizarea progresivă a României, evident, a continuat. În 1946, comuniștii organizează alegerile complet falsificate, iar în 1947 regele este alungat din țară, obligat să abdice pe 30 decembrie și începe represiunea în stilul stalinist pe care Ucraina l-a cunoscut încă mai bine decât România. Lagăre, deportări, arestări, tot tacâmul represiunii staliniste. Ceea ce este însă specific României este că la sfârșitul anilor 50 există un al doilea val de arestări. Este unic în spațiul fost sovietic, nu s-a mai întâmplat asta în altă țară, pentru că Gheorghiu Dej, brutalul dictator, a vrut să-și consolideze puterea și să arate Uniunii Sovietice că el controlează situația. Așa că avem un al doilea val de arestări masive. De pildă, atunci a fost arestat și tatăl meu. Fusese căutat în primul val și a fost arestat în al doilea val din 59 până în 64, când au fost eliberați prizonierii din închisori. Între Gheorghiu Dej și Nicolae Ceaușescu, sigur că există deosebiri. Gheorghiu Dej a patronat o fază mult mai brutală și sângeroasă a comunismului în România, în timp ce Nicolae Ceaușescu a avut o fază, să zicem, ceva mai liberală la început. S-a afirmat ca fiind independent față de Moscova. De pildă, în 1968 a refuzat să participe la invadarea Cehoslovaciei de către trupele pactului de la Varșovia. Însă
În felul ăsta, Ceaușescu a reușit să păcălească multă lume și în anii 70 se vede o evoluție către un model, să-i spunem, chinezesc sau nord-corean de comunism. Iar cei 24 de ani ai lui Nicolae Ceaușescu sunt anii unei patologii a puterii care s-a instalat progresiv. Anii 80 erau de-a dreptul groaznici, iar noi ne uitam cu jind la Uniunea Sovietică din vremea lui Gorbaciov, din 85 încolo. Sigur, voi în Ucraina îl aveați pe Șcerbitski ca prim secretar al Partidului Comunist, un bătrân brejnevian care semăna mai mult cu Ceaușescu decât Mihail Gorbaciov. Așadar, între cei doi dictatori, între Gheorghe Udej și Ceaușescu, sigur că Ceaușescu a fost mai blând, dar într-un anume sens a fost mai rușinos pentru țara noastră, pentru că e rușinos să fii condus de o persoană atât de ridicolă cum era Nicolae Ceaușescu. Cu toții ne amuzam în copilăria mea să-l imităm pe Ceaușescu. Greșelile lui de gramatică, greșelile de limba română, gesturile lui caragioase, cum spunea dând din mână, să nu precupețim niciun efort. Noi, culmea ale progresului și socialismului, societatea multilateral dezvoltată și tot felul de prostii de genul ăsta. Deci să fii condus de un asemenea personaj, sigur că creează o anumită nevroză națională.